un porc. Ce filmezi? Asta și-o dezvoltat cum e baja mea. Nu, ce explic. Da, bă, nu mai îl înțelege, mă. Cum zici? Când mă întorc, hai ce mă taie. Ai înțeles? Păi să vorbește nemțește înseamnă Flora. Flora vorbește nemțește. Artistic. Tot e un artist, uite, așa era și casă. Fiată, mă. Mă, futu-vă în gură. Nu. E Rix. Ce-o zis? Hai, bă. Ce-o zis? Trageți zicea. Aaa, până la... Ce? Cel mai mare. Bă, pula mea ta! Piște aici, mă. Bă, piște-te aici la col. Fute-l la bicicletă. Du-te pe motorul ăla. Lasă, nu da. Filmează-mă. Bate ăla de...